Bun, ce putem face când venim din oraș, din locuri aglomerate, magazine, în perioada asta când infecțiile respiratorii sunt mai răspândite? Ideea e că în locurile aglomerate pot fi tot felul de energii și de informații nefavorabile sau de agenți patogeni, cum ar fi virus, bacterii, și putem să le curățăm printr-o tehnică simplă, inspirată din metoda medicina sufletului. Tehnica e una generală, deci nu presupune testarea musculară sau identificarea sau eliberarea unei energii, dar ea poate să rezolve cam 80% din situații. Lucrăm pe meridianul vas guvernor, care începe la baza buzei superioare și se termină la baza coloanei, în regiunea coccis. Pentru a elibera energii favorabile, mergem cu mâna de la ceafă spre frunte, iar pentru a adăuga energii favorabile, mergem cu mâna de la frunte spre ceafă și revenim prin exterior. Înainte de a începe, e bine să spunem o rugăciune, de exemplu Tatăl nostru sau o altă rugăciune. De asemenea, putem lucra pe noi înșine sau pe alte persoane. Pe alte persoane putem lucra doar dacă avem acordul lor. Dacă nu avem acord, nu lucrăm pe alte persoane. Mai departe, la început spunem o rugăciune de conectare. Rugăciunea de conectare sună așa. Deci, Doamne Iisuse Hristoase, trimite asupra noastră puterea Ta pentru a-L ajuta pe, și spunem numele, să primească sănătate sufletească, trupească și mentală. Amin. După care încălzim un pic palmele și extindem energia, da? Și vom spune, mă conectez la puterea divină pentru a ajuta pe, și spunem numele. Și vom începe cu o rugăciune de eliminare a energiilor nefavorabile și a informațiilor nefavorabile. În timp ce rostim această rugăciune, vom merge cu mâna de la ceafă spre frunte. Și vom spune așa. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, elimină acum total, profund și definitiv toate energiile nefavorabile și informații nefavorabile care au generat starea de disconfort și toate blocajele, distorsiunile și dezechilibrele determinate de aceasta și rugăm Îngerii Domnului să vină să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toate aceste energii și toate informațiile nefavorabile, precum și toate motivele care le întrețin, iar în locul acestora să pună sănătate, echilibru, armonie și protecție divină. Amin. Bun. Am eliminat energiile și informații nefavorabile. Mai departe vom spune energie de eliminare a agenților patogeni, virus, bacterii, ciuperci, fie în formă fizică sau în formă energetică. Tot așa, în timp ce rostim, mergem cu mâna de la ceafă spre frunte. Bun. Și începem. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, dezactivez acum total, profund și definitiv toată energia agenților patogeni, fizici și energetici, virus, bacterii, ciuperci, care mi afectează starea de sănătate și de bine și transmit corpului meu instrucțiunea de a elimina acest agenți patogen pe căile naturale. Ok, am eliminat și acești agenți patogeni care ne provocau starea de disconfort. Mai departe, o spune o rugăciune de integrare a energiilor favorabile și informațiilor favorabile de care are nevoie corpul să-și recapete starea de sănătate și de bine. În timp ce rostim, vom merge cu mâna de la frunte spre ceafă. Și vom spune așa, în numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, trimit dragoste și recunoștință corpului meu, îl aliniez, resetez și îl binecuvântez cu puterea de a accepta, absorbi, integra și activa toate energiile favorabile și toate informațiile favorabile de care are nevoie. Să se vindece, să recupereze și să-și îndeplinească corect și le ating toate funcțiile știute și neștiute pentru bine cel mai înalt. Amin. În încheiere, vom spune o rugăciune de mulțumire. Bun. Pentru rugăciunea de mulțumire vom spune așa.
Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, dă-i sănătate sufletească, trupească și mentală robului Tău și spune-mi numele și ajută-l să se vindece, să se recupereze și să se echilibreze fizic, mental și emoțional. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Facem și semnul crucii și încheiem.